Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi doresc să vorbesc cu dumneavoastră despre o altă situație neplăcută cu care ne putem întâlni în grădinile noastre, în livezile noastre, în special la pomi, dar de care nici nu ne putem da seama că este atât de periculoasă, că există. Vom vorbi despre o infecție cauzată de o bacterie care atacă în general sâmburoasele, prunul, cireșul, caisul, piersicul, o infecție pe care nu o putem observa așa ușor sau de multe ori nici nu ne dăm seama că ea este prezentă în grădinile noastre. Dar acest lucru poate duce într-adevăr la decesul pomului. Decesul pomului, am spus puțin impropriu, dar la moartea acesteia, ca să spunem mai corect. Despre ce este vorba? Foarte simplu, este vorba despre banalul clay, acela fiind semnul prin care dumneavoastră vă veți da seama că aveți prezentă această bacterie. Această bacterie care ea atacă la nivel cambial și pur și simplu atacă celulele din cambiul pomului. Ea se hrănește cu seva acestui pom și va ataca în porțiuni separate ale pomului, întrerupând efectiv circuitul de sevă în interiorul lui. Astăzi vă voi spune ce este acest clay, cum apare, de ce apare, care este bacteria, cum dăunează ea pomilor și, bineînțeles, care este tratamentul împotriva ei. Ce putem face noi pentru a elimina acest agent patogen din pomii noștri. Așa că rămâneți până la finalul acestui videoclip, pentru că cu siguranță vă va fi de folos. Și voi structura acest videoclip pe două părți. Prima parte va fi în grădină mea aici, unde vă voi da detaliile tehnice și vă voi spune tot ceea ce trebuie să știți despre această infecție. Iar partea a doua este acțiunea mea propriu-zisă de înlăturare și de vindecare a pomului, pe care o vom face la un bun prieten de-al meu pe care l-am sunat dimineață și mi-a spus că are prezent această bacterie în livada lui, pentru că eu în grădină nu am prezent această bacterie, am avut grijă să nu se întâmple așa ceva și nu vă pot da detaliile aici. Și haideți să înțelegem mai bine cum anume ajunge această bacterie să ne infesteze pomul. Este foarte simplu. La nivelul pomului, orice rană, fie ea produsă de un insect, fie ea produsă de o acțiune mecanică a noastră, chiar și în momentul în care tăiem pomii, orice rană prezentă la nivelul scoarței, vizibilă sau invizibilă cu ochiul liber, poate crea mediu propice pentru ca această bacterie să vină și să atace pomul. Nu mai știu exact cum se numește, pseudonome sau ceva de genul acesta, nu pot să țin nicio minte totul, dar dacă căutați, cu siguranță veți găsi și denumirea științifică a acestei bacterii. Ea, în urma unei descoperiri a scoarței către stratul cambial, dacă pot spune așa, adică o parte unde stratul cambial nu este protejat de coajă, vine și se lipește acolo și infestează celulele din stratul cambial. Automat, pomul, ca reacție, va genera o secreție a cleiului, a acelei gome. Este o reacție normală, dar acea gomă va fi mult mai intensă, secretată din cauza acțiunii acestei bacterii, pentru că ea pur și simplu se va hrăni cu acea sevă și va întrerupe acel ciclu cambial. S-a demonstrat, pentru că aici este problema, pomul poate trăi cu această bacterie ani de-a rândul, nu este o problemă foarte mare, dar s-a demonstrat științific că este o legătură directă între această bacterie și o ciupercă molinioza, care această bacterie este poarta de intrare a moliniozei în trunchiul copacului la nivelul cambial și atunci se produce de fapt și de drept dauna cea mai mare, și anume uscarea pomului, și va ajunge până la moartea acestuia. Pentru că molinioza aceasta pur și simplu susține această bacterie ca rana aceea să rămână deschisă. Dar știți care este cel mai important lucru? Că orice fungicid pe care l-ați dat dumneavoastră, natural, bio, de contact sistemic, orice fel de fungicid chimic l-ați aplica pe acest pom, nu va omorâ această bacterie, pentru că ea este protejată de acel strat de clay produs de pom. Și astfel noi va trebui să facem o acțiune mecanică pe care vă voi prezenta imediat cum anume să o executați. Și în momentul în care dumneavoastră nu puteți
acționați pur și simplu în orice tratament asupra acestei bacterii, va trebui să recurgeți la această soluție. Dragilor, iată ne ajungi și la pomul cu pricina, unde putem să facem această detaliere, cum se curăță acea rană. Este o grădină, o livadă mixtă de prun și aici avem individul și haideți să vedem despre ce este vorba. După cum vedeți, aici avem o situație de acest gen. Vedeți această rană care a fost dezvoltată de această gomă și de această bacterie care își face de cap prin acest pom. Bineînțeles că și aici avem această situație. Aici de asemenea. La fel și în această parte și o să vă exemplific, de exemplu, aici ce avem de făcut. Pentru că acesta, după cum vedeți, este un pom deja infestat și are deja probleme destul de mari. Dar înainte de a ne apuca de treabă, haideți să vă prezint câteva din uneltele cu care voi lucra. În primul rând, o să am nevoie de ceva ascuții pentru a curăța acea rană. În cazul acesta voi folosi un cuțit pe care îl dezinfectez împreună cu aceste perii mai mari și mai mici pe care le voi folosi pentru curățarea rănii. Întotdeauna lucrați cu lucruri sterilizate în zonele acestea unde faceți astfel de operațiuni. Bineînțeles că mai folosesc pentru sigilarea rănii, după ce voi termina acest proces, un mastic care deja conține niște auxine și care ajută foarte mult la cicatrizarea acestei răni. De fapt, mai conține și niște cupru care acționează în același sens. Este un mastic care este util și pentru altoirile pomilor. Iar în cele din urmă voi folosi o substanță pe bază de cupru cu care voi îmbăia, după cum veți vedea, după ce am curățat acea rană, voi îmbăia pur și simplu acel loc, urmând ca după aceea să aplic masticul. Această substanță, haideți să vedem cum o preparăm și care este concentrația ei. Această soluție pe care o folosim în zona cambială, în zona care am curățat, este o soluție bazată pe cupru, pentru că aceasta distruge fungii, distruge agenții patogeni care pot intra pur și simplu în acea rană și o sterilizează. Este foarte simplu, vom folosi o concentrație de 3% cupru. Eu voi folosi o jumătate de litru de apă pentru că atât am nevoie și pentru asta am nevoie de 15 grame de cupru. Sulfat de cupru. Am pus 16, nu este nicio problemă, iar pe aceasta o voi pune într-o jumătate de litru de apă pentru că îmi este suficient. Această concentrație este propice pentru acest tratament pe care îl efectuăm noi. Nu vă rămâne decât să dizolvați foarte bine acest cupru, sulfat de cupru în apă, iar după ce se dizolvă, îl veți pune într-un pulverizator cu care veți acționa asupra rănii deschise. Iar acum, haideți să detaliem și ce avem de făcut. Sper să se vadă foarte bine ceea ce fac aici, pentru că filmez dintr-un unghi unde este puțină umbră. Deci primul lucru care trebuie să-l faceți este să curățați foarte bine această zonă de acest clei până la zona cambială, la zona unde dați pur și simplu de cambiu, cât mai bine posibil. Vedeți cum se observă aici.
După cum observați, rana a fost destul de bine curățată până la zona cambială. Această zonă aici este locul în care această bacterie își face prezența. La urmă, curățați foarte bine rana, bineînțeles că toate trebuie reparate, dar acest prun cred că va dispărea din peisaj pentru că deja este foarte infestat, chiar dacă are o grămadă de rod. Iar după ce ați făcut această procedură, nu va mai rămâne decât să îmbiați foarte bine această rană, exact cum am făcut eu aici. După care o lăsați puțin să se usuce. Iar după ce ați făcut acest lucru, nu vă mai rămâne decât să aplicați acest mastic și să sigilați foarte bine rana. Așa cum v-am spus, acest mastic deja conține niște auxine și cupru pentru ajutorarea pomului în cicatrizare a rănile respective. Foarte bine și să nu rămână zonă neacoperită de acest mastic. Iar dacă există, ca în cazul acestei situații, mai multe răni de acest tip, acestea ar trebui să fie tratate toate în același timp. Cam acesta a fost procesul. Deci, dragilor, ați văzut despre ce este vorba. Curățați până în zona cambială, foarte bine rana, periați cu uneltele dezinfectate, stropiți cu acea substanță pe bază de cupru pentru că ajută și aceea la cicatrizare și totodată elimină toți fungii care deja poate sunt prezenți în acea zonă, iar după aceea folosiți un mastic cu o concentrație de cupru și cu auxine în el care să ajute pomul la cicatrizare. Așa cum v-am spus, poate multora acel clay prezent pe tulpinile pomilor li se pare banal, dar el este într-adevăr o reală problemă în grădinile noastre. Iar totodată aceste probleme le puteți întâlni mai des în perioada de vegetație, pentru că această bacterie este prezentă și pe tot parcursul iernii, dar prezența acestei gume, acestui clay, nu face decât să o protejeze. Ea atunci nu se hrănește pe timpul perioadelor reci. Temperatura trebuie să fie de la 2 grade în sus ca ea să-și înceapă acest ciclu și tocmai de aceea în perioada de vegetație veți observa mult mai repede prezența acestui clay în grădinile dumneavoastră. Dragilor, sper că v-a fost util acest videoclip, sper că am lămurit o problemă foarte importantă din grădinile dumneavoastră. Ați văzut cum s-a făcut acțiunea mecanică de îndepărtare a cleiului și de protejare pur și simplu a țesutului. Eu spun că ar trebui să o încercați și dumneavoastră, iar această metodă este una demonstrată științific și una care într-adevăr dă randamentul pe care ne-l dorim. Așa cum v-am spus, niciun tratament pe lumea aceasta, în afară de acea acțiune mecanică, nu va proteja pomul de această infecție. Acestea fiind spuse, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul material.